Stai puțin. Poziție joasă. Poziție joasă. Și caută să-i dai margine. All the time you must, not the goal, the gate. All the time cu margine. Outside. Este în poziția asta. Aici. In this push. Amândoi. Este foarte important umărul pe care am mutat ăsta mingea și eu conduc mingea. Rămâi aici, stai în fața mea. Stai în fața mea. Și după aceea... Înțelegi că pui umărul drept în stânga, stânga pui umărul drept. Eu conduc mingea ușor. Umăr. Conduc mingea ușor. Muți. Drutul ăla. Muți. Marte, deci tu vei pus-o? Muți. Schimbă. Hop. Deci tot timpul poziția corpului în funcție de... All the time you must move. În funcție Not give the gate.